Acest videoclip a fost realizat cu sprijinul Asociației Comunelor din România. Craino, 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 pe aici, să nu mai vii. Craino, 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 să nu îi aduci nici pe copii. De la începuturile ei, Vatra Dornei a fost o puternică susținătoare a unirii Basarabiei cu România. Vatra Dornei mai e recunoscută și pentru că e ultima comună prin care mai trece calea Transilvaniei. Școala dorneană a fost puternic influențată de cultura germană, astfel încât nici astăzi majoritatea dornenilor nu știu să scrie în limba română. Nu știm câte flori sunt pe cap de locuitor, însă suntem siguri că sunt aproximativ 7 pisici vagabonte pentru fiecare dornean. Fiecare membru din Asociația Culturală Sentinela se învârte în mormânt. Vai, dar ce rușine! La Dornea se practică fotbalul de performanță. Hai, minerul Vatra Dornei! Bere și cărți în centrul vechi. Pavele pavate. În timpul unei vizite de lucru a Consiliului Local, până și copacii și-au plecat coroanele. Perla stabilamentului balnear Vatra Dornei, Azinoul.